Dumnezeu și Dumnezeu este prezent. Și în această zi proclamăm prezența Domnului la Măgheruș. Dorim ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Când Duhul Sfânt este prezent într-o biserică, se pot întâmpla lucruri miraculoase, deosebite. Un păstor predica că vorbea la un studiu în Germania despre lucrarea Duhului Sfânt. Și Duhul Sfânt a venit peste biserica aceea unde erau adunați. Și un păstor era bolnav. Și Duhul Sfânt, pentru că era prezent acolo, s-a atins de omul acela. Iisus s-a atins de el și a fost vindecat. Dorim ca Dumnezeu să ne vindece în această zi. Să ne ridice la o stare după voia Lui. Să facă umplerea vaselor în această zi Duhul Sfânt. Să fim cercetați prin rugăciune, prin cântare, prin cuvânt. Ne-am rugat și dorim ca să fie rusalii. Rusalii cu adevărat. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Clipită, lângă Domnul meu trăiesc, de zi cu soare sau furtună, ochii mei spre cer privesc. Aleluia, aleluia, Iisus m-a răscumpărat. Aleluia, aleluia, pace sfântă El mi-a dat. Aleluia, aleluia, Iisus m-a răscumpărat. Aleluia, aleluia, pace sfântă El mi-a dat. Îmi încearcă de o suferință, Iisuse mângâie tot, niciodată nu mă lasă singur, când îmi chem în ajutor. Aleluia, aleluia, Iisuse este Domnul meu. Aleluia, aleluia, Iisuse mângâie tot. Aleluia, aleluia, Iisus este Domnul meu. Aleluia, aleluia, Iisus e mântuitor. Mă simt în clipa când ispit ne-am biruit, căci Iisus în ceasul încercării pasul ne-a călăuzit. Aleluia, aleluia, sunt nespus de fericit. Aleluia, aleluia, căci Iisus m-a mântuit. Aleluia, aleluia, sunt nespus de fericit. Aleluia, aleluia, căci Iisus m-a mântuit. Traiul meu în lume fără Iisus ar fi doar un aș fi rog de vei s-o disperțării, de n-aș fi salvat